televiziune pe care mi-l doream așa liniștit. Cum am izbutit în greaua bătălie, cum am reușit să-mi elimin competitorul, cum am fost acest Vladimir Drăghia al emisiunii noastre. Simplu. Am pus un rămășac cu bursucu, care bărbat orgolios, credea că va câștiga de fiecare dată. El a spus că emisiunea noastră se termină la 16:30 ieri. Eu am spus 17, 16:30, 17, hai să facem rămășac. Rămășac, prostul, pierdu. Aaaa, ce făcut! Eu, fată deșteaptă, cum mă știți, și cu simțul pragmatic la mine, am făcut și eu pe ceva. Respectiv pe niște prăjituri. Sărmanul Mariu, că eu așa îi spun lui sărmana Maria când pierde pariu. Deci sărmanul Mariu, de pierdut pariu, nu mai veni la emisiune că n-am avut prăjituri. Și atunci voi putea prezenta singură materialul care urmează. Să ne fie învățătură de minte. Niciodată să nu te pui cu femeia, pentru că femeia, stimați respectatorii, citește desfășurător. Toată viața. Toată viața o să fiu cu tine? Toată viața o să fiu cu tine? Da, ai și tu felul tău de a te prezenta, da, înțeleg că... Ce? Nu, nu, să se vadă la cameră. A făcut un gest din cap. Încă o dată gestul din cap, vă rog. Ce înseamnă gestul tău din capul tău? Ce înseamnă? Da, ai avut dreptate. Yes! Da! Și acum să sărbătorim? Am adus... Ne-a adus nemărginire. Avem o amandine, mama mea. Fondante, tarte cu fructe. Știi că... Asta nu știu cum se numește, dar mi-a plăcut. Gen zâna măseluță, nu știu cum. Zâna măseluță, cred că e cu bezea. Da, bagi asta și te doare la măsea, de-aia se numește zâna măseluță. Nu, mi-e cam frică. Mi-e cam frică să nu fac fundul mai mare. Da. Ce zic? Păi da, stai, las că le mănânc eu, că eu... Azi până la ce oră stăm? La 5. Nu mă mai contrazic. În fiecare zi până la 6. N-am nicio... Mănânci tu asta restul? Nu, pune aici și vedem mai târziu. Poate... Pe tavă, așa că ne dăm unui invitat care vine, dacă, da, mă, dacă e mănâncă copil, mai puțin. Da, hai, poate vine un copil și mănâncă prăjitura mușcată. Uh-huh. Am o veste bună și una proastă pentru tine. Proasta a fost aia de ieri. Am una proastă cu adevărat. Ce vorbești? Marian Drăgulescu a avut o intervenție pe inimă. Dar, acum urmează vestea bună. Se simte bine și noi am apucat să-l și filmăm. Și vrem să vedeți faptul că Marian Drăgulescu e bine și să nu mai faceți griji în legătură cu asta, pentru că sunt la... Marian Drăgulescu a suferit o intervenție chirurgicală după ce, în cadrul vizitei medicale pe care fiecare sportiv de performanță o obține periodic, a arătat o disfuncție a inimii. Cum de ai descoperit această problemă? Sincer, m-am simțit un pic, înainte să fac circuitul medical, m-am simțit un pic, bine, am trecut pe seama oboselii, un pic stresului, că a fost o perioadă în care, la început de an, s-au adunat mai multe și cu pregătirea și cu pe lângă ce au mai fost. Am simțit oarecare agitație așa, dar am zis... O să intru pe linie dreaptă cu antrenamentele și o să se liniștească toate lucrurile. În schimb, la circuitul medical, trebuia să încep și competițiile luna trecută și a trebuit să fac circuitul medical pentru a primi viza de a participa la acele competiții și când am ajuns la cabinetul unde ne controlează la inimă, EKG, acolo... Mi-au spus că nu pot să merg mai departe să fac circuitul medical până nu rezolv această problemă. La EKG mi-au apărut acele extrasistole. A fost pentru prima dată când ți-au apărut aceste nereguli, nu? Da, pentru prima dată. Nu știam cum... nu știam de ce și ce înseamnă acele extrasistole. Mi-a zis să consult un medic cardiolog, să-mi fac mai multe analize și după ce rezolv problema să vin ulterior să-mi continui circuitul medical. Ți s-a și spus care ar fi cauza pentru care s-a ajuns la acest ritm cardiac neregulat? Nu există o cauză anume. Pot apărea aceste extrasistole din vari motive, așa că ceva specific. Pe inima are, să zic, dimensiunile, parametrii, totul este complet normal cu inima.
nu are nicio modificare. În schimb, ritmul cardiac, acela a fost oarecum destabilizat, să zic așa, de acele extrasistole și în urma discuției cu medicul care m-a și operat, am ajuns la această decizie că trebuie să fac această intervenție, ablație se numește. A făcut-o și Cătălina Ponor în 2011 și este bine mersi. A participat și la Olimpiadă și la campionate europene. Da. Deci să nu ne speriem că te vom vedea în continuare participând la campionate, da? Da, eu până acum să zic că am avut așa un material bun corpul. Așa că am încredere în continuare că voi reuși să fac tot ceea ce îmi propun. Am stat vreo două ore și pentru că ce s-a întâmplat? A lucrat asupra acelor extrasistole, după care trebuia să aștepte o jumătate de oră să vadă dacă ele reapar. Au mai fost câteva care au mai reapărut sau au apărut în alte zone, așa că iarăși intervenea, iarăși trebuia acel timp de așteptare în care să vadă că extrasistolele nu mai apar și că s-a liniștit tot. Am reînceput antrenamentele săptămâna trecută de vineri. Cât timp? Luni am avut intervenția la 3 zile. În momentul acesta ai vreo preliște sau îți desfășori activitatea în continuare ca înainte de această intervenție? O iau ușor, mi-a recomandat medicul, ușor. Abia după vreo 30 de zile mă pot gândi la o formă de 100% și pot începe și competițiile. Dar trebuie să iau ușor. Primele două săptămâni o să iau așa, tinerește. Cum e din ce în ce mai bine?